Salată băf, așa cum o fac eu. Nu folosesc o rețetă cu cantități exacte, dar respect niște proporții. Am pus la fiert 800 de grame de vrăbioare, în apă rece fără sare. Puteți folosi piept de pui sau amestec. După ce am luat spuma, am lăsat-o să fiarbă o oră și jumătate. Între timp am pus la fiert și jumătate de kilogram de cartofi. Eu aleg pentru fiert în coajă întotdeauna cartofi foarte mici. Îi fierb 20 de minute la foc mic în apă cu puțină sare și îi încerc cu un bețișor de frigăruie. Am fiert la foc mic pentru 7 minute de când au dat în clocot și câteva ouă, din care voi folosi doar 3. Le-am lăsat deoparte în apă foarte rece. După ce a fiert carnea, am adăugat peste ea pătrunjelul, după 5 minute morcovul și după alte 5 minute țelină. 400 de grame albitură, 400 de grame morcov. Am lăsat să fiarbă 15 minute până s-au muiat. În funcție de mărimea lor, poate dura mai mult sau mai puțin. Trebuie avut grijă să fie fierte, dar totuși ferme. Am tocat carnea și legumele cu bulețe. Am adăugat și gogoșari și castraveți în oțet, cam 200 de grame din fiecare. Maioneza am făcut-o din 2 lingurițe de sare, 2 lingurițe de muștar dulce sau clasic, un gălbenuș crud și 2 fierte și 250-300 de ml de ulei. Este foarte multă maioneză, dar este și multă salată. Dacă vreți să o și ornați cu maioneză, puneți 50 de ml în plus. Eu adaug întotdeauna în maioneză și apă foarte rece, 2-3 linguri, și zeamă de lămâie, 2-3 linguri. Pentru a da gust legumelor, maioneza trebuie să fie mai sărată și mai acră decât în mod normal. Am amestecat maioneza cu legumele foarte puțin. Am adăugat și albușul de la cele 2 ouă fierte, tăiat tot cu bulețe. Am adăugat și mazăre, o cutie mică, și am amestecat din nou. Se lasă cel puțin o oră la frigider, apoi se ornează după preferință. Vă mulțumesc și nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce rețete mai doriți să fac. Gătiți cu drag și să aveți sărbători liniștite!